Noaptea se lăsase de mult, iar lumina felinarului abia izbutea să zgârie întunericul dens din jurul cabanei vechi unde mă refugiase. Încă simțeam vântul rece cum șuiera printre crengile copacilor ca niște șoapte insistente pe care nu aveam curajul să le deslușesc. În fața mea lemnul scorojit părea să absoarbă orice urmă de căldură și odată cu ea toată speranța că nu eram singur, nu-s fi el învăluit de o liniște apăsătoare, iar mintea-mi nu contenea să alunece în spirala gândurilor negre. Am început să aud pași, nu erau pașii mei, asta era clar. Apropierea lor era lentă, constantă, ca o respirație umedă în ceafă. Fiecare scârțâit de podea părea adâncit de o prezență invizibilă. Am înghițit în sec și am încercat să mă conving că e o simplă iluzie, o manifestare a anxietății instalate după atâtea nopți nedormite. Dar nu eram sigur. La un moment dat, oglinda mică din colțul camerei a început să tremure de parcă o adiere nevăzută s-ar fi strecurat prin ea. În reflexia sticloasă se contura o siluetă vagă, întunecată, care părea să mă privească fix. Mi-am concentrat toată voința să mă ridic, să fug, ori măcar să aprind o lumină mai puternică. Dar picioarele nu-mi răspundeau. Privirea acelei umbre devenea tot mai clară. Era fața mea strămutată într-un zâmbet grotesc și fără suflet. Am dat încercat să mă feresc, dar în acel moment totul s-a oprit. Lumina, zgomotele, timpul. M-am regăsit pe podeaua cabanei, într-un scaun spart, cu mâinile legate la spate. În fața mea o cutie veche, deschisă, care conținea un bilețel. L-am citit cu groază crescândă. Nu ești aici pentru a fugi, ești aici ca să rămâi. Realitatea mi s-a stricat pe dinăuntru. Nu eram atât de speriat de prezența unei fantome, ci de faptul că eu însumi devenisem prizonierul propriului coșmar, incapabil să ies din această cameră, pentru că aceasta nu era o cabană uitată în pădure, ci închisoarea în care mintea mea se autodistrugea, iar eu nu eram decât o umbră a omului care odată am fost. Și în acea noapte nu am mai găsit pacea nici măcar în propriul reflex.